Salutare, salutare, ce faceți, oameni frumoși? Bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Ionuț și astăzi avem păreri despre sezonul 12 Șef la cuțite. Și vreau să vedeți acest vlog cap-coadă pentru că merită văzut. Iani este câștigătorul sezonul 12 și a meritat titlul. Îl merita și Valentin, îl merita și Ioana, indiferent care îl câștiga dintre ei trei. Își meritau să fie câștigătorii, meritau acea farfurie. El a fost preferatul meu din audiții, i-am urmărit parcursul, un parcurs foarte mișto a avut și îl felicit pe această cale și mă bucur foarte mult pentru că a fost un bucătar constant. A avut farfurii bune, a fost încrezător și a știut mereu ce vrea în battle-uri și în toată emisiunea asta. O felicit foarte mult și pe Ioana, îl felicit foarte mult și pe Valentin, au fost doi oameni foarte mișto și ei, chiar mi-au plăcut, calmi, la fel ca Iani, au știut ceea ce vor și au ajuns până în finală. Finala a fost savuroasă, o să vă zic mie unul din ce am văzut de acasă, chiar mi-a plăcut finala, farfurile au fost foarte bune și le-a fost foarte greu să ia decizia care va câștiga sezonul 12. Norocul a fost de partea lui, a luat farfuria și a plecat în Germania. Șef Scărlătescu, din păcate, nu a avut om în finală și cuțitul lui de aur nu a putut să-l ajute atât de mult cât și-ar fi dorit, dar eu cred că cuțitul de aur al lui Scărlătescu a fost prea tânăr ca să fie cuțit de aur. Din punctul meu de vedere, meritau alții cuțitul de aur și să demonstreze că poate să ducă echipa în spate. Este la început de carieră, va demonstra sau nu, asta rămâne de văzut ceea ce o să facă el. Sezonul 12 primește nota 7,5 din punctul meu de vedere pentru că au fost mulți concurenți slabi, mulți concurenți care au plâns și parcă au venit la televizor doar să se afirme pentru follow-uri pe Instagram. Asta e părerea mea. Nu știu părerea voastră, dar aș vrea să-mi lăsați și voi comentarii. În schimb, în acest sezon, șef Dumitrescu a știut să-și aleagă echipa și a avut o echipă foarte tare, o echipă sudată, o echipă cu gust, o echipă plăcută, cât și șef Sorin a avut-o la fel. Parcă a câștigat ca multe emisiuni, ca multe titluri și acum acest titlul 12 a venit de la șef Dumitrescu. Mi-ar fi plăcut spre final de emisiune cei din Antena 1, Șef la cuțite, Nebunie de acolo să facă și o despărțire frumoasă despre șefi. Pentru că, după cum bine știți, ei nu mai fac parte din noul sezon 13, se caută noi oameni sau poate, Doamne ajută, să fie tot ei ca și jurați. Nu se știe, poate omul se mai răzgândește. Și mi-ar fi plăcut, dacă e adevărat că ei chiar au plecat din Antena 1, să le facă o despărțire frumoasă, pentru că așa era frumos, și să spună, din păcate ne vom despărți de șefi, a fost ultimul sezon, poate pe viitor vor mai veni, vor mai juriza, chestii de genul și ar fi fost altceva mai frumos. Dar vă dați seama, supărarea foarte mare pe cei de la Antena 1 pentru că au pierdut 3 pioni de bază din Antena 1, au pierdut cam audiența Șef la cuțite și când au pus poza cu Iani pe Instagram, nu l-a pus și pe șef Dumitrescu, l-a pus doar pe el și a spus că a câștigat Șef la cuțite. Față de alte sezoane când era cine a câștigat și împreună cu șef. Din păcate, în acest sezon eu am remarcat lucrurile astea și mi-ar fi plăcut în această finală să facă și o despărțire frumoasă de șefi și cred că ar fi câștigat mai mult dacă făceau lucrul ăsta. Dar ei știu mai bine de ce au ales să lase cam sec acest final, o despărțire de cei trei oameni. Din păcate, cam astea sunt lucrurile. Încă o dată felicitări. Sezonul 12, aș vrea să văd și voi ce spuneți despre el, părerea voastră. Părerea mea e că a fost un sezon slăbuț, nu o spun numai eu, o spun mai mulți oameni de pe internet, pentru că internetul a fost ca încărcotaș cu acest sezon și oamenii care au venit să afirme pentru Instagram, Facebook, TikTok, trebuia să lase alți bucătari să intre în echipe. Când te duci la o emisiune de genul, încearcă puțin să lași afirmarea pentru tine, încearcă să nu mai fii arogant, să fii tu ăla mărețul, că tu faci cu tu dregi ca și bucătar, că au fost oameni care, ca mine, nu e nimeni, eu fac orice, nu dăm nume, dar din păcate
Cam astea sunt lucrurile și ăsta este un adevăr. Oamenii care sunt plini de ei nu o să ajungă niciodată în finală sau lucrurile de genul. Oamenii simpli, oamenii care au știut ce vor, oamenii care au avut gust, care au fost constanți, Ioana, Valentin, Iani au ajuns în finală și au jucat o super finală. Mie unul chiar mi-a plăcut, mi-a făcut poftă la tot ce au gătit, îmi venea să sparg televizorul doar ca să mănânc. Din păcate, vestea tristă că ne vom despărți de șef s-a anunțat, am făcut un vlog și vă mulțumesc din suflet. Următorul sezon va fi fără cei 3 șefi care ne-am obișnuit 12 sezoane. Băi, mie unul îmi pare rău și vouă la fel. Am citit mii și mii de comentarii în care chiar spuneți că vă pare rău, dar eu zic să dăm șansă și celorlalți oameni care vin să jurizeze. Dacă nu o să fie frumos, nu ne uităm, schimbăm postul. Dacă e să fie frumos, ne vom uita în continuare. Cam ăsta mi-a fost vlogul. Eu vă mulțumesc de fiecare dată pentru că voi sunteți alături, pe Instagram, sunteți pe Facebook, aici pe YouTube mă susțineți din tot sufletul și facem lucruri frumoase. Cum a fost pentru voi acest sezon? Vreau să lăsați comentarii. Vă pare bine că a câștigat Iani? Un om foarte tare. Bă, chiar mișto om. Chiar a gătit și apreciez oamenii care gătesc foarte bine. Dar v-am zis, și Ioana și Valentin au fost 2 oameni jos pălăria pentru ei. Am avut dreptate cu despărțirea dintre șef și Antena 1 că ar fi trebuit ca la final de emisiune să zică ceva frumos despre ei, că totuși, până la urmă, băi, au fost 12 sezoane. Nu poți să dai cu piciorul la niște oameni care ți-au făcut istorie. Dacă am avut dreptate, vreau ca să spuneți. Dacă ați fi avut alt preferat pentru marea finală, vreau să lăsați comentarii. Cum vi s-a părut acest sezon? Am sau nu dreptate? La revedere, v-am pupat și vlogul ăsta s-a încheiat. Și uitam să vă zic, chiar aș vrea să vă abonați, să-și vă aștept pe Instagram pe Zălaru Ionuț. La revedere!